Domnule Iulia Scântei, Sijiu a devenit, a redevenit, pentru a nu știu câta oară, subiectul extrem de fierbinte al actualității, câtă vreme domnul Dacian Cioloș a spus-o clar, cu subiect și predicat, nu mai discutăm nimic, niciun proiect din coaliție, nou, până când nu găsim o soluție pentru Sij, aici fiind inclus și așa numitul PNDL-3, mă rog, proiectul Anghel Salini, atât de drag domnului Câțu. Și din nou s-au învolburat apele Sijului. Ați intrat luni în ședința de coaliție, dumneavoastră personal spunând că ați identificat o soluție pentru Sij, care nu fusese discutată și care ar rezulta din avizul Comisiei de la Veneția. Nu ați detaliat-o înainte, iar participanții USR la discuție spun că nu ați detaliat-o nici în interior, ci le-ați dat așa o temă de meditație. Care sunt propunerile sau care e propunerea dumneavoastră pentru deblocarea situației Sij? Da, evident că e o temă de actualitate. Câtă vreme astăzi începe sesiunea parlamentară, a doua, și sper că pe ordinea de zi figurează această prioritate la toți colegii noștri să realizăm acest obiectiv important de sfințarea Sij. Și pentru că lucrurile trenează nu de o sesiune, chiar și de o vacanță parlamentară din momentul venirii avizului Comisiei de la Veneția, am considerat necesar să mă duc în calitate de președinte al Comisiei, să mă duc în coaliție și să spun că față de blocajul existent, impasul acesta existent de mai bine de 6 luni între poziția ministrului USR și poziția colegilor de la UDMR, care nu vizează într-adevăr desființarea Sij, ci vizează o problemă legată de competența parchetelor specializate, am considerat necesar să mă duc să indic avizul Comisiei de la Veneția pentru soluții alternative la blocajul politic, pentru că eu nu înțeleg de ce din data de 3 iulie, de când a venit acest aviz al Comisiei, nu au fost puse pe masa liderilor să aleagă între ele. Am înțeles, avem o viziune Între diferită ele care? între acele soluții pe care ne le-a indicat Comisia de la Veneția. Și o să vi le detaliez. Surpriza, de ce nu am fost pregătită, eu am fost pregătită să le discutăm, problema este alta. Am constatat în coaliție că liderii USR Plus, de exemplu, nu aveau informații că ar mai exista niște opțiuni de valorificat din acest aviz al Comisiei de la Veneția. Și atunci a apărut întrebarea: ministrul a prelucrat sub aspectul impactului și efectelor toate recomandările comisiei sau pur și simplu a spus trebuie să desființăm, trebuie să respectăm principiul competenței cu care un partener nu este de acord și rămânem într-o situație de blocaj, pentru că asta se întâmplă. Adică dumneavoastră în subtext, cumva, ca să aducem în text ce ar putea fi în subtext, îl acuzați sau îl suspectați, hai să îndulcim puțin pe domnul Stelian Ion, că în mod intenționat pentru a-și promova Eu nu singura cred că în mod soluție pe care o intenționat, dar vrea, nu înțeleg. nu i-a Nu înțeleg informat pe de ce nu partener le-a. de ceva? De vreme ce a fost la prima lectură și a enunțat pentru prima dată după 2 luni de zile, de exemplu, o recomandare extrem de importantă a Comisiei de la Veneția, care vizează soluționarea rapidă a plângerilor șicanatorii făcute judecătorilor și procurorilor pentru simplu fapt că își fac treaba sau pentru simplu fapt că au pronunțat o soluție judecătorească. A fost pentru prima dată când l-am auzit în spațiu public discutând și prezentând liderilor această soluție. Poate fi o opțiune. De fapt, Haideți să le luăm PNL-ul. detaliat. Prima Exact. opțiune. Haideți să vedem. Care ar fi? Ați spus că sunt Noi mai nu am multe venit. Aș soluții. vrea să punctez după această discuție politică din coaliție. Noi am avut ieri pentru prima dată și o discuție în grupul tehnic al coaliției, unde, la solicitarea ministrului, s-a pus în discuție ceea ce s-a întâmplat în coaliție, adică care sunt opțiunile spuse de Comisia de la Veneția. Îmi pare rău să constat că după o oră în care am explicat juridic de data aceasta, ca între juriști, alături de colegii mei din grup, domnia s-a înțeles aseară, în jurul orei 20, să posteze și să tragă concluzia că PNL a venit cu soluții de tergiversare. Nu, noi am venit cu niște soluții pe care să le punem la dispoziția liderilor noștri, să convingă UDMR-ul să accepte principiul competenței. Am indicat ca sursă avizul Comisiei de la Veneția. Nu ne explicăm de ce l-am refuzat câte vreme l-a solicitat ministrul, fără să se consulte cu coaliția, a considerat necesar, îl avem, haide să-l citim. Ce ne spune coaliția, ce ne spune Comisia de la Veneția? Ne spune că problema nu reprezintă
faptul că investigarea penală a unui magistrat de către un parchet specializat precum DNA sau DICOT afectează independența acestuia. Pentru că e normal să ai niște procurori specializați pe anumite cazuri complexe, crimă organizată și corupție. Dar problema este să nu folosești ceea ce a folosit SIJU, dosarul penal, ca să pui presiune pe un procuror de la DNA că a îndrăznit să deschidă un dosar de corupție, să investigheze un politician, sau pe un judecător care a dat deja o soluție potrivit legii. De asta este acuzat și DNA-ul. Asta este acuzația părții adversare. Nu folosești, este ceea ce numește în avizul Comisiei de la Veneția așa numită imunitate funcțională, care înseamnă de fapt să garantezi legislativ că niciun procuror și niciun judecător nu este urmărit penal în mod șicanator pentru că își face treaba, spune Comisia, cu bună credință și conform legii. Nu am înțeles care este problema, pentru că asta este exact cauza care a dus la înființarea SIJ. Legea interzice și acum acest lucru. Răspunderea penală... Nu există numai statutul pe lume, există și legile penale care condiționează răspunderea penală de o formă de vinovăție, fie intenție sau culpă. În momentul în care nu există una din ele, nu există răspundere penală. Dar nu are legătură cu vinovăția. Câtă vreme SIJU-ul a fost folosit ca instrument de presiune, de intimidare pentru magistrați, lucru consacrat atât recunoscut și de rapoartele MCV și de rapoartele și de opinia Comisiei de la Veneția. Ăsta a fost rolul, asta a fost cauza sau, mă rog, scopul urmărit de PSD prin înființarea SIJ. Pe de o parte, iar pe de altă parte să creăm acele pârghii procedurale, vă aduceți aminte, să extragem din competența DNA anumite dosare de corupție ale politicienilor. Și nu e nevoie să... Cred că toată lumea și amintește încercările disperate ale procurorului șef Florea de a extrage dosarul Teldrum de la DNA. Asta este evident. Întrebarea este, în ce măsură această propunere pe care o faceți dumneavoastră răspunde acum nu nevoie de desființarea SIJ, că cu asta toată lumea e de acord. Da. Toată lumea a acceptat. Ci cum răspunde temerilor partenerului care se opune în speță, UDMR. UDMR care nu SIJU, ci DNA-ul l-a acuzat că a făcut tot felul de lucruri. Mă rog, eu nu discut aici dacă UDMR-ul are sau nu are dreptate. Eu discut aici soluții de deblocare. Argumentul UDMR-ului este că s-au făcut cu rea credință, s-au inventat dosare abuzive, inventându-se culpe unor magistrați ca să fie șicanați pentru că au deranjat etc. Cum răspunde această propunere a noastră temerilor UDMR-ului? Nu nevoie de desfințarea SIJ, că aia e clară. Cred că și UDMR-ul înțelege că atunci când pui niște soluții pe care ți le indică chiar Comisia de la Veneția, vede că acoperă această temere a sa pe care a ascuns-o de fapt în mod nepotrivit și nefericit în problema competenței. Repet, nu contează ce parchet investigează un judecător sau un procuror. Nu cred că sunt în asentimentul tuturor și oamenii înțeleg că atunci când un judecător ia bani ca să dea o hotărâre judecătorească, este un judecător corupt și el trebuie să răspundă penal. La fel ca orice altă persoană care ia mită, da, și se încadrează în prevederile legii. Nu ai nevoie de filtre, nu ai nevoie de imunități pentru acest lucru. E confirmat și de Comisia de la Veneția. În schimb, toată lumea trebuie să înțeleagă că un judecător nu poate fi tras la răspundere sau amenințat cu dosar penal dacă el a dat o soluție corectă, potrivit legii și cu bună credință. Cine apreciază? Răspundere penală. Cum dovediți? Păi, unul la mână. Această prevedere. Cum investigați buna credință? Păi, cum stabiliți buna credință? Avem principiile, este enunțat și în Comisia de la Veneția, această regulă că magistrații, inclusiv procurorii, pentru o soluție pe care o dispun, un sechestru, o măsură de sechestru sau măsura începerii urmăririi penale, nu poate fi pedepsit, îi găsești un dosar penal câtă vreme el își exercită atribuția de judiciară pe care o are potrivit legii. O să o exercite cu bună sau cu rea credință? Vă dau exemplu pașaportului sechestrat de doamna Iorda. Penală. Asta înseamnă că se sancționează disciplinar. Nu putem avea un abuz în serviciu? Sau se sancționează... O neglijență în serviciu.
Evident, dar lucrurile astea trebuie detaliate. Răspunderea penală pentru soluțiile date potrivit legii nu există nicăieri în Europa. Avem aceeași regulă în statutul procurorilor europeni, EPO, în statutul judecătorilor Curții Europene de Justiție, CEDO și la CJUE. Nu văd de ce. Pentru cele date cu bună credință, dar eu vă întreb din nou. Pentru bună credință, nici acum legea nu prevede vreo sancțiune. Tot pentru rea credință. Rea o credință care se traduce într-o formă de vinovăție, nu? Dacă este o astfel de nevoie, uitați unde am ajuns cu amendamentul de la Camera Deputaților. Comisia de la Veneția a pus în balanță atunci când a analizat prin raportare la standardele europene, acel amendament cu avizul prealabil la urmărirea penală al Consiliului Superior al Magistraturii, a pus în balanță acest lucru, limitele acestei imunități, acestei protecții pentru soluția dată în mod legal și cu bună credință. Bun, cum garantați dumneavoastră, vă va întreba UDMR-ul, că un judecător care pronunță o soluție cu bună credință sau un procuror care are o soluție de bună credință... În principiu. Numai o secundă. E un punct de plecare. Lăsați-mă să-mi termin întrebarea. Dacă un judecător și procuror pronunță o soluție de bună credință, care însă deranjează pe cineva, o altă structură de parchet sau un alt politician care controlează o structură de parchet, cum garantați că nu îi se va inventa, că asta e argumentul UDMR, cum veți garanta că nu îi se inventează o culpă într-un dosar penal printr-o plângere și este hărțuit până ajunge după niște ani la achitare? Că asta e temerea, asta este temerea invocată de UDMR. Știți, acest lucru a rezultat și din dezbaterile pe care le-am avut cu zeci de ore cu sistemul judiciar și cu asociațiile profesionale. Legiuitorul nu poate să pună garanții în legi. Nu putem să scriem o lege în care garantăm că un judecător sau un procuror nu va încălca legea. Eu însă am datoria să pun interdicția și că procurorul DNA, procurorul DICOT, procurorul de parchet obișnuit general și judecătorii sunt protejați. Acei care își fac treaba corect sunt protejați. A existat un magistrat urmărit pentru soluții date cu bună credință? Au existat anumite situații ridicate mai mult din zona... de zona colegilor magistrați din asociațiile profesionale. Există o temere care a fost ridicată de partenerul UDMR la rang de, să spun așa, obstacol politic în a merge până acolo încât să refuze competența DNA. Noi credem că ar genera acest lucru o percepție greșită a cetățenilor, ar deforma percepția cu privire la independența justiției și încrederea în justiție. Păi dacă cum să justificăm unui cetățean care așteaptă de la noi egalitate în drepturi, să justificăm că luăm dosarele magistraților de sub acoperișul unui parchet și îl mutăm la un alt parchet? Eu vă propun să-l întrebați pe colegul dumneavoastră Daniel Fenechiu, care este unul dintre adepții acestei soluții de separarea competenței. Problema competenței. Și dacă rezolvăm această soluție pe care ne-a indicat-o Comisia de la Veneția, deși mi se atribuie paternitatea, eu n-am făcut decât să mă duc să pun pe masă liderilor un aviz al Comisiei de la Veneția cerut de Ministrul Justiției însuși, ca să le aibă alternative la situația de blocaj cu UDMR, pentru că totuși, până la urmă, rolul unei coaliții este să găsească consensul. Deci, și rolul ministrului este să ofere cât mai multe soluții pe masa liderilor, astfel încât eu în Comisia Juridică, împreună cu ceilalți șase colegi, suntem șapte senatori ai coaliției, să funcționăm impecabil și să ducem la bun sfârșit acest obiectiv. Deci, am să văzut înțeleg că nu reușim dacă ne încăpăținăm doar în chestiuni de formă și nu acceptăm să venim cu o soluție alternativă, culmea, chiar cea pe care o spune avizul Comisiei de la Veneția, eu nu înțeleg. Îl invit pe domnul ministru să vină cu altele, dar momentan preferă să rămână în această situație de blocaj și să spună atunci când PNL tace și nu spune nimic că tace și așteaptă de la alții răspunsuri, iar atunci când mergem în coaliție să oferim liderilor niște soluții alternative la o situație deja existentă în blocaj, să spunem că tergiversează. Bun, spuneți-mi, deci, avem un proiect de lege care acum ajunge la dumneavoastră, e acum la Senat, care e cameră decizională, a plecat din cameră cu o formă, avizul CSM pentru urmărirea penală, avizul Comisiei de la Veneția a infirmat forma respectivă, deci nu mai puteți merge mai departe pe forma respectivă. Și ce doriți? Doriți tehnica în Senat să adăugați un amendament
în acest proiect, în care un articol în care să spuneți că judecătorii și procurori, magistrații, nu pot fi urmăriți penal pentru soluțiile date cu bună credință? Legal și cu bună credință? Asta e soluția concretă? Eu, la acest moment, ca președinte al Comisiei Juridice, vreau acord consensul coaliției pe desființare plus respectarea principiului competenței specializate. Okay, am înțeles, dar propunerea asta acest, e? Deocamdată suntem blocați politic, să înțelegem. E un blocaj politic. Trebuie să deblocăm și să nici am noi, PNL-ul, nu renunțăm la acest principiu al competenței specializate. Și atunci am venit suplimentar să indicăm acest text, da, să nu fie, să există o garanție legislativă, un text, poate fi un text de lege, ministrul poate să vină cu o alternativă dacă vede altfel, dar în același timp, de exemplu, să stabilim care este situația miilor de dosare ale magistraților cu care se laudă SI și cu care și-a justificat existența. Vă amintiți de la momentul înființării SI și cum fostul ministru de justiție Toader invoca fenomenul infracțional din magistratură care justifică existența unei secții speciale? Suntem în aceeași situație. Sunt adevărate. Suntem la 6 luni de la dezbaterea acestui subiect și noi nu avem o statistică clară prezentată de Ministrul Justiției împreună cu Parchetul General. Ce reprezintă cele 6.000 de dosare cu care s-au lăudat PSD-ul că le are în custodie SIJ-ul? Cumva reprezintă plângeri ale persoanelor nemulțumite de soluții, totuși avem milioane de procese pe lor, și civile, și penale, și comerciale, de tot felul. Și care e soluția? Întotdeauna, la finalul unui proces, o parte este nemulțumită. Dacă acea parte contestă, de exemplu, însăși soluția, hotărârea judecătorească definitivă, aia nu înseamnă că e un dosar penal, e o plângere care este încadrată în opinia Comisiei de la Veneția ca fiind o plângere vexatorie, o plângere șicanatorie și care poate să găsească o soluționare rapidă. N-o pui la dosar. Unii magistrați sau unii procurori, de exemplu, au câteva sute de la același client. Deci aveți codul de procedură penală aici, nu va ajunge, care avem spune exact care sunt condițiile de fond, de formă, de clasare, de tot. Așa este, dar în codul de procedură penală avem doar acele elemente esențiale pe care trebuie să le îndeplinească o plângere. Să fie semnată, să indice elementele unei infracțiuni. Ce te faci dacă contestația cetățeanului vizează chiar soluția și ea nu mai este supusă unor căi de atac? Se clasează. Și cum vă explicați că ele nu sunt clasate cu ani? Am să vă explic exact prin ceea ce îmi explica nu un procuror SIJ, ci un procuror DNA care a lucrat în acea direcție, că era o subsecție, nu era o secție cum e SIJ-ul, în cadrul secției a doua penale, s-a ocupat de dosare ale magistraților și spunea așa, da, avem un butoi, o căruță, un pogon de asemenea plângeri. Numai că eu, care sunt și așa sufocat de dosare, când mă uit la aia și văd că nu-i bună de nimic, o las acolo și într-un moment în care nu am treabă cu lucruri serioase care mă sufocă oricum, mă duc și îi dau și ei clasare. Că și clasarea aia îmi trebuie o procedură, îmi ia un anumit timp, nu e cu arunc la coș, arunc la gunoi. Nu am timp să mă ocup de alea și să-mi las deoparte dosarele importante, alea care chiar ard unde trebuie să fac lucruri, că se întâmplă. Sunt de acord cu dumneavoastră. Prescripție, că toate celelalte. Sunt de acord cu dumneavoastră. Refer la DNA. Da, încarcă activitatea unui parchet. De acord. Dar ele trebuie scoase în același timp de acolo și rezolvate, clasate, trimise la inspecția judiciară. Cumva. De ce? Pentru că ele au un potențial de factor de presiune pe un procuror sau pe un judecător care știe că așteaptă cu ani o soluție cumva de clasare administrativă. Cumva spune codul de procedură, cumva, cum? Vreți să schimbați codul de procedură? Că se poate umbla, sigur, și la codul de procedură. Asta nu e o problemă, dar cred că soluția acolo e, nu într-o lege de organizare. Comisia de la Veneția se pare că a identificat lucrul acesta, inclusiv când a analizat nevoia de a desființa SIJ, întrucât este o structură ineficientă și a spus că este de primă urgență să reglementăm o procedură rapidă de soluționare a acestor plângeri care privesc nu fapte concrete penale săvârșite de magistrați, ci pur și simplu sunt reclamați pentru că își fac treaba. Dar nu în legea de desființare a SIJ, în codul de procedură? Este pusă în acest aviz care privește în integralitate legea de desființare a SIJ.
Nu eu am solicitat avizul. Adică îmi puteți spune că ar fi constituțională? Păi vă pică Curtea Constituțională de pe scaun dacă băgați normă de procedură în lege de organizare judecătorească. Eu nu cred că ține de normă de procedură, ci ține pur și simplu de statutul magistratului. Câte vreme legea 303, noi avem detaliată răspunderea civilă a magistratului, răspunderea disciplinară a magistratului, nu văd de ce nu putem, la nivel de principiu, să enunțăm, de exemplu, cele două cerințe ale Comisiei de la Veneția. Clasarea nu e o normă de procedură? Procedura de clasare nu e o normă de procedură penală? Evident, dar Comisia de la Veneția a constatat că nu există la nivelul legislației române și a pus acest lucru ca prioritate a reformei. Într-o recomandare cheie la acest aviz solicitat de Ministrul Justiției. Fără îndoială, cred că vă aplaudă toți procurorii, dar nu văd cum o puteți băga în legea SIJ. Sincer. Haideți să vedem deocamdată dacă aceste două recomandări ale Comisiei de la Veneția, este ceea ce am cerut ministrului ieri, inclusiv în grupul tehnic de lucru al coaliției, haideți să vedem dacă nu cumva pot oferi suficiente argumente unui partener precum UDMR-ul să accepte avizul Comisiei de la Veneția. Să refuze ajutorul dat de PNL înseamnă, de fapt, să nu-ți dorește șirea din blocaj. Și aș vrea să clarificăm cine are voință politică. Noi am rămas consecvenți și pe desființare. Nu pe mine trebuie să mă convingă ministrul justiției și pe colegii mei liberali să desfințez și să votez respectarea competenței. Nu cred. Lucrurile sunt nuanțate. Pe domnul Fenechi. Lucrurile sunt nuanțate și vom vedea acest lucru la vot. Nu pe noi trebuie să ne convingă ministrul. Avem la acest moment nevoie de acord, de consens al liderilor noștri, pentru că acest consens se traduce în vot. UDMR are un coleg senator, membru în Comisia Juridică. Eu trebuie să am certitudinea că acest obiectiv este însușit și respectat de toți partenerii noștri de coaliție. Prin urmare, am venit cu soluții alternative, mai căutăm și altele. Am ascultat dimineață și la fel am ascultat și în coaliție, în ședința de luni, pe liderul plus Dacian Cioloș spunând, haide să punem juriștii la masă, poate că ministrul nu vede tot, poate că ministrul nu a înțeles impactul integral, dar nu mai putem să stăm în această soluție de blocaj, pentru că ea ia timp și regret, chiar dacă ministrul a enunțat-o iar într-un context al coaliției, că e mai important să punem în balanță cu SIJ votul pe alte proiecte de legi, nu mi se pare corect. Haideți să găsim soluții raportat la ceea ce avem ca obiectiv pe justiție. Am solicitat un aviz al Comisiei de la Veneția la inițiativa Ministrului Justiției, l-am obținut. Sunt convinsă că nu doar noi îl vom citi în integralitate, ci și cei care se opun desființării SIJ. Cu DMR ați discutat aceste soluții sunt discuții de tatonare întotdeauna. Ați discutat cu colegul dumneavoastră, senator UDMR din Senat, aceste soluții? Am discutat direct în coaliție cu liderul UDMR. Iar punctual vă confirm că în coaliție liderul UDMR a spus, noi nu suntem rigizi, suntem flexibili, ni se pare o opțiune de explorat. Haideți să așteptăm să recitim atunci avizul Comisiei de la Veneția, să vedem în ce măsură ne poate ajuta să acceptăm această problemă a competenței. Deci nu a rămas într-o poziție rigidă, așa cum a rămas, din păcate, ministrul care a spus acele lucruri nu vor rezolva problema. Ok, dar le-am explicat măcar liderilor. Nu toți liderii au studii juridice, eu sunt de acord. Doar liderul Dan Barna. Și liderul Dan Barna a citit acolo în coaliție pentru prima dată textul cu plângerile și canatorii și vexatorii. Și nu i s-a părut așa o problemă imposibil de rezolvat și de tradus într-un text juridic. Vă mai întreb ceva. Avem o problemă de voință, o problemă de încăpăținare în a primi mai multe soluții. Eu nu spun că sunt cele mai bune, dar noi am pus o soluție la această situație de blocaj. Am înțeles. Voiam să vă întreb, dacă ați introduce aceste amendamente de care discutați, într-o formă le-ați redacta și le-ați introduce în Senat, nu ați încălcat principiul bicameralismului? N-ar trebui să o luăm de la început? Avem și o procedură care să acopere și această posibilă critică, dar haideți să vedem conținutul.
formele, știți cum e, juriștii găsesc formele până la urmă și procedurale și legale să pună în aplicare un obiectiv. Problema este decizia, repet, la acest moment, decizia politică. Liderii noștri au nevoie de mai multe opțiuni. Le-am indicat pe alea care sunt în avizul Comisiei de la Veneția, le-am indicat și pe acelea care sunt în opiniile consiliilor consultative ale judecătorilor și procurorilor europeni. Există soluții, haideți să le valorificăm. Și mai e un risc de care eu personal mă tem și poate că din punctul meu de vedere e cel mai mare, nu să pice legea, să nu accepte UDMR-ul, ci să ajungă într-o formă care să servească curții constituționale posibilitatea unei motivări care să întărească și mai tare SIJU. Pentru că, haideți să nu fim ipocriți, există în cadrul Curții Constituționale cel puțin doi judecători foarte legați de SIJU din diferite motive. Mă refer la domnul Del Iorga și la domnul Stan. Mai e acolo domnul Dorneanu și mai sunt și alții. Adică se face o majoritate de 5 fără probleme care să ranforceze și mai tare SIJU. De aceea vă întreb, în momentul în care ați propus soluțiile, ați citit și deciziile Curții Constituționale pe tema SIJ, pentru că acolo e hopul. Degeaba zice, Comisia Ravenței e departe, Curtea Constituțională e cea cu decizii obligatorii, definitive din prima și obligatorii, general obligatorii în România. Le-am citit pentru că noi am făcut sesizări atunci când s-a înființat și sesizările au fost făcute de la Senat și știam foarte bine ce a strecurat Curtea Constituțională încă din anul 2018 ca argument să fortifice existența SIJ, respectiv a calificat-o prin interpretare ca fiind o garanție a independenței sistemului judiciar. Iată că între timp a ieșit o decizie a Curții de Justiție a Uniunii Europene, a ieșit avize pe care a arătat ce de la Veneția, a ieșit avize de la Veneția, a ieșit rapoarte MCV care arată că nu e chiar așa. Sau nu doar aceasta poate să fie garanția. Bun, urmare, sunt de acord cu dumneavoastră, dar CCR a arătat foarte clar și câți bani dă pe MCV și pe decizia CJUE, chiar într-o decizie CCR, pe hotărârea CJUE și pe Comisia de la Veneția, mă rog, de asemenea, că ele sunt la pachet. Și au formulat clar suveranitatea. Cu atât mai mult, legarea proiectului de desființare SIJ de opinia Comisiei de la Veneția va reduce, spun eu, aceste riscuri de interpretare sau de blocaj la Curtea Constituțională. Vă mărturisesc, în ședința coaliției am invocat aceste aspecte. Deopotrivă, proiectul guvernului, așa cum a fost inițiat de Ministerul Justiției, de la momentul respectiv și până în prezent, are toate șansele pe baza acestei argumentații a Curții Constituționale din 2018, și să nu uităm și de cele două decizii prin care de fapt a declarat constituțională înființarea de pe scaun la ce se avem niște cărămizi legate de picioare atunci când luptăm pentru realizarea acestui obiectiv. Suntem conștienți, am cerut și ministrului să analizeze mai atent și să reducem cât putem riscurile acestor critici de neconstituționalitate și, în opinia mea, o mai bună apărare decât folosirea standardelor europene indicate în rapoartele MCV și în avizele Comisiei de la Veneția nu am la acest moment. Dacă domnia sa identifică altele, atunci noi le așteptăm în coaliție, dar trebuie puse. Momentan, acestea sunt garanții și standarde europene indicate de partenerii noștri europeni. Nu cred, până la urmă, în ciuda contextului politic-constituțional, adică suntem încă în majoritatea curții care a permis înființarea SIJ și decizia legilor justiției în epoca PSD Dragnea. Suntem aici, analizăm riscurile politice, analizăm riscurile constituționale, dar punem soluții. Căutăm mai multe soluții. Acestea sunt două. Așteptăm și pe celelalte pe care dezbaterea cu liderii noștri o va aduce în prim plan. Poate că ministrul justiției va găsi la rândul său și alte soluții, dar, repet, nu este de acceptat blocajul. Adică, dacă vedem că doi parteneri au aceleași verbe de mai bine de 6 luni de zile, fără să mai caute nuanțele, fără să mai caute soluții alternative, nu ni se poate reproșa
că apelăm la avizul Comisiei de la Veneția pe care ministrul l-a solicitat și punem pe masa liderilor și niște opțiuni care i-ar putea ajuta în decizia politică. Rămâne după aia rolul juriștilor, cum ați spus, fie că lucrăm pe statut, fie că intrăm pe codul de procedură penală. Eu cred că putem să rezolvăm în acest proiect, în această sesiune, direct, la nivel de principiu, direct în statut, pentru că acolo este vorba de răspunderea penală a magistraților.